Astăzi, invitata noastră, Sofia Vicoveanca, ne va purta prin cântecele sale spre obârșii bucovinene. Dintotdeauna mi-am dorit ca în toate cântecele mele să se regăsească și să le înțeleagă și ardeleanul, și dobrogeanul, și olteanul, și bănățeanul. Să ajungă la toate inimile care bat pe acest străvechi plai românesc. Nu întâmplător, pe lângă doina duioasă de dragoste și dor, am sădit în repertoriul meu crengele mai aspre ale cânticului de cătănie, de jale, de înstrăinare și chiar bocetul. După norzile senine, după rău apare binele. Măi, badiță, șepte mândriți în cararea, când vii de la lucru sara, obrajorii ți-ar apară. Spune-mi drept, spune-mi une-ai rătășit, în ce casă ai poposit și cu cine ai șubuit. M-o prins noaptea în paduri, că-i dat omului sânduri, când s-a dus și de muri. Bă, de fă, murile s-o cam gătit, ori-ai stat și le-ai sădit, tătă noaptea le-ai păzit. Murile sunt ochii tăi, foc și par între plăcăi și din de la șirile. Of, mândruțe, dorul lor m-a tașit, unii drum mai cotit, muntele mai tăi nu-i. Și-am îmblat prin multe văi cu gândul la ochi.